Hai, tati, aleargă. Hai, hai, fugi, nu mai poți? Fugi. Hai, fugi. Acolo, că aici cazi. Uite așa pe aici. Aici cazi, hai. Pe aici cazi. Hai. Fugă, hai, nu mai poți, tati. E gata. Haide, haide, fugă. Unde te duci? Nu jos, vină cu la mami. Hai, sus. Hai, de unde la mami? Nu, nu mai poți? Opa. Hai, Paci, hai. Cum calcă. Opa. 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 Ușor, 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 ușor. Opa. Hai. Hai, te ajută, hai. Hai, că vignești un pic? Vrei să vignești? Stai cu banca aici să vignești? Vrei? Nu? Hai pe aici cu mami, hai că nu stai.